A spus cu ce să mânce. Da. Cu gura. Că mama lui e în zonă. Cu gura să mănânci, sau ce? Cine? Nu stai că pe ăsta îl filmează cu bridul colul de socru, că n-are nimic. Hai că iese Kelly cu cava, hai da. E cu capul la ei. Hai, care mai drag cafea? Nu mă las că el mănâncă felul 2, că felul 1 e sătul. Noi ne-am sculat de la masă, nu ne-am... Bunielu, trece aici. Bunel, ia un loc aici, nici tu cald. La două cafele să aici, cine mai vrea. Da, dacă le încălzești. Așa, merge acolo bunelul, Așa, stai că acolo sterapii. Stai, bă, la sterapii. Și stai aici. Da, păi stai acolo, că se mută din concert. Hai, trebuie să la colțe. Păhăruțe? Da, da, da. Hai să vedem la care cum e păhăruțe, mă. Hai să vedem să ne așezăm în două. La fiecare și unul ziua. Ei, așează-te acolo, tu. Vreau să vă de la sau. Și tu e de aici. Hai ca la așa, hai, Marina, te ajut pe ăsta. Ești prea jos, hai să duc o piesă. Păi, dar nici el nu... Că noi nu mă puneam și ea de la masă. Nu complică să spăneam la mână și eu, că toate că supă cu tețea. Da, un cotlet, tot mănânc. Exact. Uite, o să Un mâncăm. cotlet, o mănânc. Da, mă, o să gustăm un pic de grătar. Și tu, este Carina, unde stă? Lasă că noi ne mergem un scaun din unde. Aduce, stați și mâncați. Doamne, că n-am timp. Mai trăia doi frați. Mai lipsă doi frați. Așa îmi pare rău că trebuia să fie și ceilalți doi și eram super. Dar ce, de serviciu? Chiar trebuia. E de serviciu? Nu știu. Adică, stai că l-am sunat ieri. Dar am crezut că vine și Vali astăzi. Sau astăzi l-am sunat și era la lucru. Nu știu.